corpul lor care transpiră și pute, corpul lor pe care îl ascund în dulapuri cu buze de mame, corpul lor care plânge. De ce? De ce n-am ales am altă casă acolo. Una în care mi se pupă părul când mă trezesc. Pe desubt de cai și de băncile astea cu pâine rece. Umbra dezvelește nu numai coastele, ci și burta. Burta asta în care notăm amândoi. O pereche de păstră portocalin într-o ploscă de Pepsi. Niște steluțe regurgitate iarna în zăpadă când ciorile se transformă în pastă și cerul e un dudel. Știi, am altă casă acolo. În grădina în care te-am îngropat pe tine și ovințile bunicului pierdută în ascensiunea călcâielor de pe eclipsă. Îți aduce aminte cum se simțea? Cum se simțeau mâinile tale uscate, cu care desenai blocuri în apuri. Mâinile tale lungi, cu care mă chemai să ne jucăm în dreptul coridorului. Mâinile tale groase, care voiau să mai atingă puțin un copil până noi se strică dinții și crește inima. În camera asta, fetița merge la culcare cu pasărea ei proaspăt dezgropată și mâinile bunicului învelindu-i fruntea. În camera asta, întunericul e maroc și îi șoptește răspunsurile corecte la grila de la algebra. În camera asta, fetița se naște în dreptul ușii întredeschise și urletul îi coboară în burtă și urletul germinează și mama și dragostea se contopesc într-o cameră cu lumină galbenă și nu e nimeni care să mai șteargă sângele.